Să fie așa încetuți. Încetuți. Așa încet. Vedem când patinează, ce patinează. Bă, dar mere, toate roțile merg normal. Aici nu patinat. Eu mă așteptam să patineze aici. Acum un pic accelerează, ca și când vrei să pleci mai rapid de pe loc. Să vedem ce patinează. Vezi? Patinează cam 3 roți. Nu apăsă, nu accelerezi deloc. Asta e așa în relantiu. Interesant. Asta patinează și cu alea două. Deci patinează cam 3. Îmi se ridică, dacă vitează nu merge. Da, când vrei să grăbești, imediat să face luciu. Eu atunci ce să facem? Ei, un pic de atmosferă să avem și noi de amintire. Pe aici dacă dai accelerație sau tragi de frână la mine, cum e frână din asta, de mână mecanică, aici s-a alunecat. Și asta un pic se simte că patinează, dar patinează mai controlat pentru că se duce în direcția în care merge. E liber. Știi? La mine cred că piună, că n-am centura. Nu, acum. În parcarea asta la stânga, aici iară e fain că sunt mai 2 mașini. Aici? Da. Vezi că toți care vin aici, urmele mele. Uite, vezi și asta. Așa. Uite mă că și ăla trage 4x4. Oare? Sau mi se pare mie. Spate. Ce fel de Seat e ăla? Sau numai mi s-a părut? Da, aici așa e locul unde un pic așa accelerezi și după aia lași accelerația să vezi ce se face. Da, atunci accelerează și ține de volan mai tare. Vezi că tot se duce un pic de alatul, destul de bine. Duce. Că și la tine ești cauciucurile tot așa, până la jumătate, da, ca la mine. Ele arată că-s de iarnă, dar nu... Ele sunt uzate de mult. Nu-s prea... Eu aici așa m-am dus așa și mă întorceam cu fața către gunoi. Și după aia mă gândeam să fac drift așa, știi, să ții. Aici acum e un pic înclinare în jos. No, hai să mă dau eu jos și să-ți fac un videoclip pe din afară, să-l avem amintire. Cu mașină 4x4. Tu să-ți mai cumperi mașină 4x4? Ce? Eu știu. Tu erai fan cu mașini de teren. Uite, vezi acolo, mașină de teren, interesantă. Uite, bă, Range Rover. Nu ți-am crezut că e Volkswagen. Asta nu se duce, să zici că se duce să ne întoarcem, noi să o dăm invers. Că dacă vii înspre deal, altfel de jos în sus faci tura întoarsă. A ieșit? Nu a ieșit, uite că după noi cu Seat-ul. Dar cu mașinile cu tracțiune pe față și cu control de frânare pe spate. Dar și ele sus acolo cum e? Tot așa, numai că e mai mare. Așa. Aici e zăpadă mare, așa numai ca să se zdupărească un pic mașina. Și un drum așa mai la deal să văd sărănicul, nu? Ca să vezi dacă se urcă în sus. Păi eu te duc, mă, stai. Uite ce idee am. Poți să te bagi aici și să te duci de acolo așa încoace sau invers, de aici încolo, cum îți place. Eu pe aici,
traseul ăsta am fost așa și cu grijă să nu ies după mal, știi? Dar odată m-am oprit aici așa, aproape de pom, știi? Aici așa, mi-au făcut niște urme. Până aici și-am venit. Și de tare m-am întors. Da. Aici așa, când îi dădeam accelerație, tu știi ce fugea de fain. Uite, dacă îi dai și tu accelerație, simți că ea merge mai mult în lateral decât înainte. Dar ce-ar fi să încerci să urci de aici în sus? Ia încearcă să urci așa. Dar și acolo de sub, știi? Păi da, e o bordurică, stai să mă dau jos și să te filmezi. Mai faci o roată. Eu trebuie să-ți fac un videoclip pe afară. Sparg pe... Așa. Se bagă în spectacol și aici cineva cu Citroenul. Că oricum e mașina înaltă. Ia. Așa, am găsit-o la strâmtoare pe mașina asta. Hai să vedem cum patinează și care patinează. Uite că o luat-o. Așa, un pic de semi. Stai să las zoom-ul. Așa. Dacă îi dădeai un pic mai, cum să zic, mai cu hotărâre, cred că trecea de dâmb. Da, poți să ieși. Acum mai faci mai încerci o dată și mergi mai cu avânt, așa. Sau te duci de dincolo încolo. Dă-i că mașina asta e foarte înaltă, nu ajunge la bordură, nici nu te... Nu. Bordurile sunt acoperite cu zăpadă și sunt mici. Știi? Asta e mașină înaltă. Tot nu vrea. Ar trebui lanțuri la roți. Dacă avea lanțuri. Dar încearcă de dincolo încolo. Exact. Încearcă așa, direct. Că doar oricum nu dai cu burta de pământ. Ieronim cu mașină 4x4. Deci patinează aproape permanent când patinează măcar 2 roți. A 3, așa 4, un pic mai greu. E fain așa să ai o mașină 4x4, să te joci cu ea iarna. Numai că dacă din moment ce e automatică e o întreagă încurcătură și o prostie. Cu Subaruri Forester e fain. Dacă vrei să faci performanțe, că el are frână de mână mecanică încă, nu are frână electrică. Ce să mai zicem, asta este. Da.